Zbengo și bine v-am găsit la un nou vlog aceea cu Mițone, care este la primul drum de Germania. Da, primul, nu? Și primul drum cu avionul. Avionul la întoarcere, dar acolo nu mai sunt, nu mai tu singur. Ba nu, e și ăsta avion. A, și ăsta e avion, da, corect, bravo. Zbengoșilor, avem o premieră mare de tot. Doar pentru că ești aici pe Zbenga poți câștiga chiar acum 500 de lei. Ce e de făcut? E foarte simplu. Like la clip chiar acum și comentariu. Comentează orice dorești tu. Iar noi ne vedem duminică live pe Instagram Zbenga la ora 20, unde norocosul poți fi chiar tu, pentru că vei alege din cei care au dat like și cei care au lăsat aici comentariu. Așadar, dacă acest clip strânge minim 500 de like-uri în primele 48 de ore de la publicarea lui, ne vedem duminică pe Instagram Zbenga. Facem București, München, atenție, deci București. Niciodată pe drumul ăsta, pe vlogul ăsta, niciodată n-am plecat de aici. Am plecat ori de la Făgăraș, ori de la Măciuca. Ia uitați-o pe asta, ce jegoasă este, e jale, ce-i cu ea, asta sunt copacii ăștia din București. Din cauza asta mergem repede să o spălăm acum și dăm drumul la drum. Stați cu noi să vedeți câți litri, câți bani, cât mănâncă nebunia asta 48 V8 ăsta până la München. Astăzi plecăm acum până la Sân Nicolau Mare, ca să fim exact la graniță, să avem făcută țara, și mâine dimineață plecăm mai departe până la München. Și m-am enervat rău de tot că a zis voi Zbengoșii mei cu astea că nu sunt ce trebuie. Într-adevăr așa este, uite acum, le dau jos, nu mai. Pe celelalte deja le-am aranjat, asta era ultima, dar am vrut să vă și filmez, să vedeți un pic cam cât de ușor să iau jos și cât de mare mizerii sunt, să nu puneți așa ceva pe mașini niciodată. Nu e ce trebuie, adevărat. Gata, ia uite, hai cu mașina la spălat. Și am ajuns ai mei aici la Victorie, la Smart Car Wash. Ia uitați, coadă non-stop la orice oră. Din zi și din noapte este nebunie ce este aici, dar din punctul meu de vedere cea mai bună spălătorie din București. Ca să înțelegeți unde ne aflăm, acolo este Mecul de la Buzești. Deci cumva în diagonală cu Mecul găsiți aici pe băieții ăștia. Programul este de la 8 la 20 în fiecare zi, inclusiv duminica. Un spălat de sub 90 de lei, mașină mică, mașină mare, habar n-am cât e, dar intrați și voi pe net, sau dacă nu, stați că vă arată fratele vostru imediat. Dar oamenii spală doar mașini de mașini. A fost și un Aston Martin adineauri aici. Uitați-o și pe a noastră. Spumă de spumă, nu se joacă băieții. Deci credeți-mă, nu exagerez, este cea mai șmecheră și cea mai profi spălătorie. Au și detailing băieții dacă vreți. Și aici puteți regăsi lista de prețuri, cam astea sunt prețurile aici. Eu nu-mi dau seama dacă e scump sau ieftin, pentru că în München un interior-exterior minim 100 de euro. Și ce îmi place cel mai mult e că atât timp cât ei spală mașina, tu stai aici frumos la răcoare, bei o cafeluță, un suc, orice dorești, aer condiționat, topul la mare. Așadar, dragii mei zbengoși, priviți mărețe umbre, ai Zbenga mobilul squeaky clean, da? Nu se putea altfel să pleceți zbengosul vostru cu ea la drum decât așa. Chiar dacă o să o facem noi pilaf la loc, dar măcar știu că interior-exterior arată impecabil. Și acum, cu dovada în față, să vă povestesc care este istoria, cât este ora, ce combustibil avem în mașină, câți kilometri avem de parcurs și așa mai departe. Ne aflăm la acest petrom, la ieșire din București, spre autostradă, spre Pitești, și avem jumătate de rezervor, cum se poate vedea, de sunt chiar pe fixul, e aproape acolo, un milimetru lipsește, dar pune și noi jumate ca să avem așa ceva rotund. Până la Sân Nicolau Mare, după cum observați, avem 605 km, zice că ajungem la 2:21, ora fiind, după câte vedeți și voi, 19:53, pune și noi ora 20 ca să fie rotund, da? Deci am plecat la ora 8 din București, ora 20 seara, de la Sân Nicolau în seara asta, în județul Timișoara, foarte aproape la Vamă, la Nădlac. Noi practic mergem acum până la Timișoara, ocolim Timișoara și imediat nu mai ajungem până la Rad, facem stânga spre Cenad. Și acolo, în apropiere de Cenad, până în Cenad, avem acest Sân Nicolau Mare, unde, ce credeți, la ora aia târzie ne vom întâlni și cu fratele nostru Alin, unul din zbengoși care este alături de noi, cred că din primii 50 de abonați, dacă nu mă înșel. Dar până să plecăm, am vrut să vă mai spun că avem de parcurs în total, de aici din București până în München, 1500 de km. Depinde de rute, că nu ne mai bagă pe stânga, pe dreapta, mai ocolește, dar acum că sunt 1500, 1530, nu mai e diferență mare. Aici cu al nostru îi dăm viteză înainte.
Japonia, ia uitați-l pe al nostru Mitsone. Cât face parbrizul ăsta? 100-200? Cât e? Hai, 10 euro, că ne cunoaștem. Ieftin, e bine, nu-i problemă. Bă, dacă nu mă omoară pe mine treaba asta cu muștele astea, uitați-vă și voi ce este pe mașină. Mă rog, nu e situația atât de gravă acum, se putea și mai rău, dar oricum ideea este că am terminat lichidul de parbriz, am cumpărat unul nou, ia uitați-l, hau. Pe lângă că mașina asta iubește benzinăriile și parbrizul meu iubește foarte mult lichidul de parbriz, pentru că eu nu halesc imediat când văd un pic 2-3 muște de alea, bam, țin apăsat pe ăla la maxim și trebuie să vă mărturisesc că pe un drum de genul ăsta folosesc cam 12 litri de lichid de parbriz. Să vedem când ne-o luăm la drumul ăsta. Începem direct cu ăștia 4 litri, băgăm acum în mașină. Aude-l pe Mitsone al nostru, dărâm. Merge și un pic pe lângă, nu e problemă. Las că e gândit bine, vezi cum au făcut și ăștia de la Borșan, scurgerea asta pe aici, exact pentru momentul în care dai un pic pe lângă, dar e ce trebuie. Vlogul ăsta mai facem o premieră, vreau să văd câte opriri faceți bengosul vostru până în Germania. Băi, unii sunt învățați, genul ăla care se urcă mașină, se dau jos pe un drum de 1500 km fix de 2 ori. S-a dus odată la toaletă, odată mai plătește o rovinietă, bine, poate și online și atunci nu mai are nevoie deloc să dea jos și gata. Bengosul vostru știți că le are pe opriri și iubește opririle. Așa că în secunda asta am completat 4 litri direct, 33 de lei am plătit noi pe treaba asta. Prima cheltuială asta este pe drumul ăsta. Să vă dau ai mei un pic și consumul pe care îl avem noi în secunda asta la mașină, ca să nu ziceți calea. Deci avem un consum de 20, având în vedere faptul că ne-am învârtit și prin București, dar și faptul că am mers destul de tare pe autostradă. Mai multe detalii nu dăm, că e bine așa. Și suntem și pe Sport Plus. Hai, da mai departe. Așa, Bengo și mi-a pus contact special pentru voi ca să vedeți ce scrie acolo. Range 77 de kilometri. S-a aprins și beculețul. Frumoțac. Hai să facem plinul ăla puternic. Mița al nostru Acilișea să ne ajute. O băgăm pe aia premium, bineînțeles. Și hai să vedem cât intră așa de început. Eu zic că într-un rezervor de 100 de litri, cred că mai aveam vreo 15-20. Eu zic că ar trebui să intre undeva la 80 de litri. Hai să vedem. Al meu te țin aceea ca să nu mai scot a doua la valieră. Ce ai zis tu adineori când avea camera oprită? Că am vrut să auziți și voi. Păi, vii cu Porsche-ul ăsta cu benzinărie, te plictisești până o alimentezi. Mai fumezi o țigară, mai trebuie să mănânci un sandwich. Păi, că da. Fii atent, facem așa. Acum am fost inspirați, că am vrut și eu să fac treaba asta, să cronometrăm cât durează până alimentezi 100 de litri sau un plin de ăsta. Nu mai, acum a trecut. La următoarea, da liniștică până în Germania. Mai facem încă vreo 3. Deci suntem la OMV aici în Călimănești, mă rog, la ieșire din Călimănești, cum se numește. Îl știe toată România OMV-ul ăsta. Acolo chiar în față este sensul giratoriu. Băgăm plinul, dar pe următorul îl și cronometrăm să vedem cât durează. Și a sărit a noastră la 85 de litri, exact ce spuneam, 674,45, cum vei pune și noi 678. Deci Bengoși avem 50 de litri mâncați deja. Acum am băgat plinul, suntem cu 100 de litri mașină. O să le calculăm la final pe toate în euro. Hai să-i dăm să fugim spre Sân Nicolau Mare, că avem drum de aici, nici măcar la Sibiu nu suntem. Câte ce asumiți acum? Ora 10 și 20 de minute. Hai la drum, că e drum lung. Bengo și mei mai avem un pic și ajungem la Boița. Să facem stânga acolo, să intrăm direct pe autostradă. Bam, porta aia mare. Dar ce vreau să vă zic, dacă vreodată în viața asta mi-a plăcut mie Valea Oltului asta, Doamne, ce nu halez. Pe partea cealaltă, pe Brașov, Făgăraș, Sibiu, este alt vibe. Și lăsați-mi în comentarii dacă sunteți de aceeași părere. E drumul ăla întins, așa, vezi, poți să depășești aici. Unde să te bagi în depășire? Unde? Și 650 de cai ăștia, Doamne, abia așteptau să fie puși la treabă. Dar degeaba, ai mei, n-avea ce să facem. CarPlay-ul frumos de la Iulian. Mi-ați scris 1.000.000 de oameni pentru acest CarPlay. Cine încă este interesat, dați-mi de veste, vă ajut cu mare drag. Și de altfel, pentru tot ce s-a făcut la mașina asta, urmăriți toate clipurile cu modificările de la acest Cayenne Turbo 650 de cai, 950 Nm rachetă pe 4 roți. Vă pot ajuta cu absolut toate contactele. Până atunci, uitați și voi cum vin de partea cealaltă mașini non-stop sau sunt curbe și nu vezi nimic și nu poți să riști să te bagi aiurea. Dar îi dăm așa înainte liniștiți, cu drag și spor, pentru că practic țelul oricărei călătorii, atât noi cât și voi, cei care ne urmăriți, este să ajungeți sănătoși la destinație. Acum, când mai avem 2,5 km, 4 între timp, intrăm pe autostradă. Ora, după câte vedeți, este 23 și 17 minute. Mai am să zic de-alea, zburăm la altitudinea de 3400 de noduri. Viteza la sol este de 1.000.000 de kilometri pe oră.
Și suntem dintr-un OMV într-altul. Am trecut de bucățica aia în care nu este autostradă. Știți, de se chinuie ăștia să o facă de 17 milioane de ani. Aia acolo la Lugoj 8 km. Am trecut de aia, acum ne suim iar pe autostradă și ne-am oprit să facem schimb de șofer ca să-l băgăm pe Mițone la manșetă. Manșetă am zis bine eu? Da, în fin, la volan. A zis Mițone că într-o zi ăștia de la OMV o să mă sponsorizeze. Este? Parcă am trebuie. Băi, și eu zic, alo, OMV, alo, care ăștia, România, dacă nu, Austria. Ia uite-l palme cum s-a băgat aici la manșetă, te-ai băgat, nu? Ca la avion, mă. Ceasul cât e? Ora 1 și 8 minute. E de bine, fă-te comod că trebuie să decolezi. Decolăm mai acum cu Porsche Airline. Așa-s bengoșii mei și facem un update de seară. Avem faza lungă pornită. Foarte multă beznă. De ce aleg eu să iau pe Nădlac și nu pe Cenat? Uitați-vă și voi stânga-dreapta ce câmp frumos avem. Și dacă sare vreo căprioară de aia puternică, n-ai nicio șansă. Zero șanse ca să o eviți sau să te salvezi. Bine, doar să mergi cu 50 la oră, 40 la oră. Așa, doar ca să spargi radiatorul. Deci ca să nu dai daună total la mașină. Și imaginați-vă că am ieșit de pe autostradă și avem drum de ăsta 60 de kilometri până la San Nicolau, practic până aproape de graniță. Până Nădlac, frumos te-ai dus pe autostradă, niciun stres. Bine, dacă prinzi aglomerat și coadă de aia de stai 10 ore, dar bine, cum e cu Schengen acum, de fapt, chiar că nu se mai merită să ajungeți pe zona asta. Decât nu știu din ce motive ați luat-o pe aici, dacă să vedeți și voi ce înseamnă Cenatul, cam așa arată. Aceea cu Mițone al nostru l-am spart cu lumina asta. Ia zi, fratele meu. Ce să vă mă uit după căprioare, că pe seara asta. N-ai mai luat-o pe aici în viața ta, ia zi. Mă întreabă Miță, ce mă cu drumul ăsta, mă, mâncați și altul nu era? Așa m-am gândit eu să fac de data asta, să o luăm pe la Cenat. Că n-am mai luat-o de mult, de vreo 3 ani am mai luat-o pe la Cenat și zic, hai să o facem pe la Cenat. Dar avem o cazare bombă rău de tot, cel puțin pe Booking aici la San Nicolau. Măcar pentru aia să merite. Un alt motiv pentru care am ales să fac așa ruta de data asta a fost că suntem foarte aproape de graniță, suntem la 5 minute de graniță cazați și pe partea cu Nădlac n-aș fi găsit o asemenea soluție cu o cazare ok. Deci erau numai petarde de cazări pe la Nădlac pe acolo și am zis trebuie să ne mămut pe partea asta pe Cenat să vedem și chiar am găsit ceva bombă. Apartament cu 2 camere, pardon, chiar cu 3, că avem și sufragerie, 2 dormitoare. Și eu zic că o să merite. Hai să ajungem, mai avem un pic cât mai avem, ia uite, 35 de minute și dacă cazarea este ce trebuie, chiar merită încercată varianta asta cu tot cu drumul ăsta un pic riscant, pentru că faceți România dintr-o bucată, ați ajuns la 5 minute de graniță, când v-ați trezit, ați plecat direct din Ungaria, practic. Și am ajuns la San Nicolau Mare aici cu fratele nostru. Bă, nu vine să cred că ne-am întâlnit după aproape 2 ani. Ia zi tu mie, câți abonați erau la mine pe canal când deja te-ai abonat și tu și deja vorbeam pe Instagram pe asta? Nu știu, dar sub 500. Eu zic că sub 50. Cam așa. Eu cred că ai fost aveai puțin. în primii 100 cred că ai fost. Cred că nu mai știu mult. Primii 100 al nostru ne-a tot înnebunit. Când a văzut el primul vlog, cine e aici mai vechi pe canal știe. Cine e mai nou îl invit să vizioneze vlogul ăla, când a venit cu a 7-le din Germania și am trecut pe aici pe la Cenat, pe la San Nicolau și al nostru a văzut vlogul și a zis, bă, zice, când mai treci pe aici, scriem neapărat. Da. M-a bătut la cap din secunda aia, scriem, treci pe aici, eu numai pe la Nădlac. Am ajuns, m-a ținut de cuvânt, am zis când trec pe aici, că zic, al vostru se ține de cuvânt, așa că băgați subscribe, like, tot ce trebuie, e ce trebuie, nu? Sunt băiat Gigea, băi, dacă zic ceva, am zis, promis lui fratele nostru, uite-mă aici la 2:30 noaptea, nu contează, dați așa că facem pe bune. Nu, e 3, e ora 3 noapte. Cuvântul e cuvânt. Dar nu se poate, frățiorul meu, să vină aici la tine pe teritoriu și să nu dăm o tură cu șainul. La 3 noapte, ce să facem, e problemă, nu? Îmi dai și mie o părere, să luăm o reacție la fratele nostru, așa că sbengoșii noștri, scrieți-ne mă oriunde v-ați aflat, da? Bam, că dacă eu trec pe acolo, ne vedem și dați și o tură cu mașina pe care o am în momentul respectiv. Omul nostru e îndrăgostit de A7-le pe care l-am avut, dar a zis că acceptă și Porsche, că e tot vag, nu? Dacă era BMW-ul, nu vrea să urce în BMW. Hai să dăm o tură. Rica, gălbiuță, galbenă, de la vreauceturi.ro, băieții noștri. Cine dorește, băgați mesaj la al nostru. Îți plac? E ce trebuie. E dragul până acum. Stați-i mei că eu sunt și Daniel cameramanul, sunt și Zbengosul, sunt și de toate fac aici. Eu las un pic așa
și după aia dau pe sport ca să vadă al nostru diferență. Ai noștri ne ține de cuvânt. Am plecat. Am decolat. Băi, și ca să ziceți că e cardeală, ia uitați-l pe ăsta micu, ce zice? 3 jumate, dacă nu vedeți acolo, suntem aici pe Waze. 3 jumate noaptea. Da. Cam asta se întâmplă când ești dedicat și faci cu suflet ce faci. Că altul locul meu știi ce făcea? Da. Să băga la stop. Nici nu scria că a ajuns pe aici, îți garantez. Arde un pic. Mamă, și ce puțin am călcat-o. Și nu ești Sport Plus, stai să facem treaba. E foarte puternic. Hai de viața mea. Bă, cum mergi așa, mă? Jumătate de pedală i-am dat. Să tot faci drumuri așa, ha? De Germania. Da. Și a vedem că îți dau drumul și la răcirea în scaun, ia uite hap, i-am dat drumul, dăm drumul și la fratele vostru. Să vezi acum cum simți rece imediat tot scaunul. Poate să fie afară 50 de grade, că n-ai treabă. Merge mașina asta și pe Egipt. Deci cam e ce trebuie. Peste ce trebuie. Hai, Bă, cum trage, bă! Mamă! e nebunit! Haile! Aline! Hei, bă, măi! Mițone, mai ești cu noi? Mai sunt. La tine acolo în prea e lumină. Deci o cumperi. Să fac bani. Ăla-i. După aia, Ăla-i. Cu muncă, perseverență, câțiva ani facem cu porșul tău, Da. porți. Mai stai și noi aici la o vorbă, la o caterincă, la o astea. Mă bucur mult să te văd, să ne cunoaștem. Și ce să zic, bengoșii mei, ajungem la cazare, parcăm și noi Șaenu și dimineață vă fac room tururescu să vă arăt frumos unde ne-am cazat, să vă arăt care e treaba cu cazarea, de care v-am tot povestit și pe care am lăudat-o atât de mult. Sperăm să nu ne dezamăgească. Noi încă n-am ajuns la cazare, ne-am văzut direct cu Alin, fugim încolo, băgăm somnicul și ne vedem mâine dimineață. Noapte bună! The next day. Bună dimineața, bengoșilor, de aici, de la Sân Nicolau Mare, hau miau. Am dormit extraordinar. Hai repede să vă arăt locul ăsta șmecher ca să plecăm la drum. Și începe și noi ca oamenii cu intrarea, bineînțeles, pe aici se intră, hap, v-am pupat ai mei. Și aici cum intrați direct, două dormitoare cu pat de ăsta mare, rău de tot. O luăm și noi de aici frumos din stânga, ia uitați, hap, cred că are patul ăsta 1,60, 1,70 pe acolo. E bine rău de tot, ultra confortabil. Aici în spatele camerelor aveți parcarea, ia uitați și voi acolo frumos Benga mobilul cum ne așteaptă să plecăm. Deci parcare privată, tot ce trebuie. Țac, aici este direct living-ul, ia uitați-l pe Mițone al nostru. Dimineața! Ai dormit bine, mă? Foarte bine. Ce trebuie, nu? Da. Bombă! Ceva țâță de mânță. Uitați și voi living-ul ăsta, bam, tot ce trebuie, cafeluță, prăjitor, microunde, tot are omul, căni, ia uitați și un mic cuptor acolo, dacă vreți să vă încălziți ceva așa mai pe eco. Măsuță, aici TV-ul, chiar e ce trebuie, plăzmuța asta, nu trebuie mai mult pentru o seară. Dacă vreți să te uiți la un film sau la ceva, e top. Și aici avem, ce credeți, un balcon, deci nu ne jucăm. Aici pe balconaș, ai băut o cafeluță, aici nu e cine știe ce view, dar este foarte, foarte liniște, nu suntem la principală, asta e o stradă lăturalnică. Și hai înapoi să vă arăt și al doilea dormitor, cum arată. Este foarte spațios, foarte frumos. Ia uitați aici lișea. Cam ăsta e identic cu celălalt. Bine, un pic mai micuț, dar patul este identic la fel de mare, deci pentru două persoane. Poate nu veniți cuplu, poate veniți doi prieteni, cum am amintit eu cu Miță, fiecare doarme regește. Și chiar dacă veniți cuplu, două cuplu stau aici bombă. Patul este foarte mare și e loc și pentru două persoane în pat. Și la final piesa de rezistență, uitați și voi în Sân Nicolau Mare, băi, nu Cluj, nu Sibiu, nu Brașov. Cum arată baia asta cu marmură peste tot, pe jos, pe sus, tapet frumos. Ia uitați și voi tot ce trebuie. Și boala mea, hai să vă dau nota la presiunea asta la duș. Ia fiți atenți ca să o și vedeți. Ia uite-o la Sân Nicolau Mare cum curge apa, nu pot să cred. Vă zic sincer, îi dau un 8,5, un pic mai tare dacă dădea era de 9, perfectă nu este, este un pic moale așa să zic, deci nu e foarte, foarte tare presiune, dar pentru unde suntem noi, ce ai făcut băiatul meu, cine ar fi zis că aici e presiunea asta așa, tot ce trebuie bombă. Și hai să vă și spun cum se numește locul ăsta, intrați pe Booking, scrieți aici sus Sân Nicolau Mare și o să vă apară mai multe locații, dar nu foarte multe, 3-4 cam atâta. Uitați, aici ne aflăm noi, apartament Domina, 24 de ore, certificat, clasificare 3 stele, ia uitați-l, nota 9,7 pe Booking, este ceva genial, vă dați seama. Foarte, foarte mare nota și aici puteți să intrați frumos și vă faceți rezervare. Noi am plătit pentru ce ați văzut voi aici 350 de lei, deci undeva la 70 de euro, ceea ce mi se pare bombă rău de tot, de bun simț. Se dea Dumnezeu sănătate proprietarului,
stopul ăla mare. Noi facem acum repede bagajele și plecăm direct la Vama Cenat. Avem 20 de minute până acolo, 20 de kilometri, așadar îi dăm rapid ca să plecăm. Waze-ul zice 8 ore jumate până la München. De aici aveam impresia că vreo 9 ore jumate, aparent mult mai puțin decât credeam. Japonia, punem centurile galbene, că așa trebuie, așa e frumos. Altceva, bă, dar bine dau astea pe vlog, deci îmi plac maxim cum se văd. Sunt cele mai de efect, deci pentru vlog pe voi nici nu vă interesa volanul, că de fapt mă filmez mereu așa din unghiul ăsta și voi mereu ce vedeți sunt centurile. Bine, mergeau astea etrierele vopsite, mă rog, vopsite, mergeau cu sute așa, cu sătura asta galbenă, asta ați mai fi văzut-o voi, da, la următorul Porsche, la 911. Băieți, bă, și vreau să vă mai zic ceva de cazarea asta aici la Domina, la apartament Domina, la Sân Nicolau Mare. Mi-a plăcut extraordinar de mult de gazda asta. Nu ne-am întâlnit cu ea, nu nimic, totul digitalizat, totul pe cod, tot ce trebuie, dar mi-a plăcut foarte mult faptul că l-am rugat să fie răcoare în cameră când ajungem, pentru că asta era problema cea mai mare. La toate cazările la care stau până acum, mereu ajungeam și se chitreau, bă, frate, la o oră, 2 jumătate de oră de dat drumul la aer condiționat înainte. Aici l-am rugat pe domnul, într-adevăr, să fie răcoare, să fie ce trebuie și ne-a dat drumul cu 2 ore jumate înainte să ajungem noi la aer condiționat. Când am ajuns erau 20 de grade, 19 grade, ceva de genera. Țâță de mâță bombă. Deci pot să vă spun cu mâna pe inimă, chiar cu mâna pe inimă aici, pe stânga inimă, nu? Pe centru? Da, ține stânga. Gen pe aici, așa. Uitați, mâna pe inimă, da? Deci cum am zis, este cea mai bună cazare în care am dormit din toate pe care le-am încercat pe drumul ăsta, adevărat. Spațiu foarte mult, curățenie, presiune la duș, aer condiționat, tank, rece, gazda, orice am vrut, ne-a făcut pe plac. Aerul condiționat era foarte bine pus acolo în living, am uitat eu să mă duc direct pe el. Deci nu aveați aer condiționat în fiecare dormitor, dar fiind acolo în living era perfect, că nu îți rupea creierii și aveai și răcoare în dormitoare. Așadar, nota 10 pentru tot, bomba aia mare. Prosoape care atunci când te ștergi, chiar te ștergi cum trebuie, nu de alea de rămâne apa pe tine, deci totul la superlativ. Și avem prima oprire deja, uitați, și acul aproape de rezervă. Suntem aici la Petromul din Sân Nicolau Mare, unde am mai alimentat noi și în vlogul cu audio. Cred că mai avem undeva la 20 de litri, 25 de litri chiar în mașină în secunda asta. Băgăm frumos de aici ca să plecăm cu plinul la drum. Așadar, o a doua alimentare corespunzătoare. Hai să vedem. Pat, băgăm acili și e greu să bagi cu stânga să filmez cu dreapta. Și a plecat. Și voi vă uitați de 10 ori ce ați băgat, aveți impresia că ați băgat aia de motorină sau invers. Și ne-a povestit al nostru, acolo este o gheretă cu vinietă Ungaria, o să ne băgăm direct să o luăm de acolo și că putem să o luăm și pentru Austria. Ar fi bombă, dacă o rezolv și cumpăr de acolo, vă dau de veste ca să știți și voi, dacă treceți pe aici, le luați pe amândouă și nu vă mai opriți nici în Ungaria, nu vă mai opriți nici după ce treceți la austrieci. Așa ceva până acum n-am făcut altă premieră pe vlogul ăsta. Bă, dar și ce n-am făcut? Am uitat să cronometrăm cât intră plin, dar oricum o să mai avem 100%, unul minim mai avem. Dar să nu uităm să cronometrăm, să vedeți cât durează până bagi 100 de litri. Mă rog, nu 100, de acolo 75-80 de litri. Abia avem 30 de litri. Haide, haide, haide. Și a sărit pompa noastră, cea de toate zilele. Ia uitați aici, 633 de lei, 82 de litri. Ce v-am zis eu, că între 15 și 20 de litri trebuie să mai fie acum mașină. A început begosul vostru după 11.000 de kilometri cu mașina asta, 12 aproape, să cunoască exact cum stă treaba. Aici, în spatele meu, am rezolvat la domnul care ne-a servit cu ambele viniete, și pentru Ungaria și pentru Austria, ceea ce e perfect. Mulțumim frumos, pentru că nu ne mai oprim. Mă enervează mereu când treci granița să te dai jos, să ai grijă asta. Deci acum mergem tank până în Germania, ne oprim doar la alimentare și dacă mai vrem noi. Am plătit în total 177 de lei, se vede aici bine, pentru amândouă, da? Am plătit pentru Ungaria 98 de lei și 79 de lei pentru Austria. După calculele mele e un pic mai mult decât normal, deci la unguri punem și 100 de lei, deci vine 20 de euro. Parcă plăteam, nu mai știu cât, 8 pe 7, nu mai țin minte, uitați-vă pe celelalte vloguri, cât naiba era când luam eu, exact când mă opream să pe online. Dar ce pot să vă spun de vineta austriacă, 80 de lei înseamnă 16 euro, asta știu sigur că era 11, ceva, 11,50 până în 12 euro era și ne-am plătit cu 4 euro mai mult, adică 20 de lei pe acolo, un pic mai mult. Acum cu 20 de lei acolo mai mult, cu acolo poate am dat cu 30-40 de lei mai mult, dar pentru 40 de lei, pentru 8 euro, să nu mai stau să am grijă asta, eu zic că merită din plin. Chiar dacă noi abia intrăm în Ungaria acum, chiar o lipim pe asta austriacă, să o avem direct aici pusă. Uitați-vă și voi, este ora 11:22, pune și noi 11:30 să fie rotund și hai să vedem 11:30, plecăm de aici din Sân Nicolau, cât facem până în München, Germania. Hai la drum!
update, Sbengoși, suntem la Budapesta, ora este 1:30. O să mergem pe ora românească de pe care am plecat și facem tot calculul și o să vă țin în update-uri pe ora românească. Chiar dacă acum în Ungaria s-a dat ora înapoi și practic aici este 12:30, dar ca să nu ne încurcăm în calcul. Așadar, de la Sant Nicolau Mare până la Budapesta s-au făcut nici mai mult, nici mai puțin de 2 ore, în condițiile în care a fost extraordinar de aglomerat, o grămadă de lucrări pe stradă, nu știu ce fac bosgorii ăștia. A zis străzi? Autostradă, în fine. Altfel cred că am fi fost aici în vreo o oră și un sfert. Așadar, ciocănim, dăm mai departe, dăi spre granița cu austriecii, să vedem dacă avem vreun control acolo, dacă nu, Doamne ajută. Și după ce intrăm la austrieci, plănuim să ne oprim pe undeva pe dreapta ca să și halim ceva de la vreun mec, de la ceva. O să încercăm să mergem până acolo, în punctul în care avem și OMV și mec. Știți locul ăla favorit al Sbengosului vostru? L-ați văzut, cred că de vreo, nu mai știu exact, eram cu Șeptarul când l-am descoperit și cred că și în penultimul sau ultimul vlog iar m-am oprit acolo, dar nu mai știu, parcă de 2 ori m-am oprit acolo. Încercăm să-i dăm până acolo și abia atunci să facem o pauză de masă, pe cum am spus. Stați aici pentru că am un feeling că o să scoatem cel mai bun timp pe care l-am scos eu pe Germania-România sau România-Germania, nu mai contează, pe drumurile astea dintre țările în care muncim și în care ne avem sufletul și origine. Acum am văzut și eu că eram plin de frimituri. Asta este. Merge pe natural, ce să faci? La drum lung mai mănânci un chips, mai mănânci un haumiau, un cort, ceva. Ca așa e când ai femeia cu tine și n-ai și un pachet de acasă, ceva, nimic, mănânci și tu. Dăm benzinării ce apuci. Bengoșilor, de la graniță cu Austria, lăsăm și noi camera jos să trecem granița liniștit, să nu ne aștepta la șuturi. Imediat revine al vostru cu update. Deci aici 140, da? O pui 140, adică ții cont de tot ce ia. Îi făceam instructajul la al nostru înainte să... Distrăticul tău. Vine omul de pe Audi, de pe A4 și pe Porsche nu prea știe. Nu prea. Păi l-ai stins viața mea. Prima oară apeși butonul din capăt, că tu îl închisese. Așa e, măi, deci am intrat în Austria, ora este exact 15. 11:30 am plecat noi, 15 suntem deja intrați în Austria. Deci am făcut Ungaria 3 ore jumate. Uite, le vezi camerele? Ia uite-le. Da. Alea sunt. Dacă nu ești cu minte, la austrieci nu ne mai jucăm, mergem frumos, 140 maxim. Hai, poate dacă vrei să încerci așa o amendă de 10-12 euro, poți să mergi cu 150, ok. N-am nevoie. Acum o vrea să ne schimbăm, acum să trec eu la volan, a? Nu mă supăr. Ce-a pata. Așa e, mei, priviți aici Austria frumos, elegant. Ia să dăm noi pe white să vedeți un pic așa view de aici de la mine. Hocus pocus. Ia uitați. Hocus pocus. O să zică lumea că am tras ceva până. Cam asta e treaba. Se zic și noi pe la solare. Când ai, le pui. Când nu ai, nu le pui. Așadar, spengoșii mei, ne îndreptăm cu pași rapizi către Viena, unde n-ar trebui să dureze mai mult de vreo 45 de minute până ajungem acolo. După care avem oprire setată la locația mea favorită acolo, la Sbengoși, la OMV și la MEC. Ce voiam să vă mai spun, premieră, n-am făcut nicio oprire pe Ungaria. Deci asta, Mițone, cred că ți se datorează. E ceva legat de tine. Lumița nu-i place să se oprească deloc. E hater pe opriri. Îi place să se suie și să se mai dea jos la destinație, exact ca la avioane. Te sui și când aterizează, atunci te dai jos. Așa că o nouă premieră, fără opriri pe Ungaria. Vinieta deja avem cumpărată pe Austria de la Sant Nicolau. Nu trebuie să mai dăm jos, nu nimic. Îi dăm înainte. Japonia! Suntem la locul nostru favorit, unde avem McDonald's pe dreapta, OMV-ul, Acilișa pe stânga noastră. Așteptăm să bage acolo omul și urmează un nou plin la noastră. De data asta ne amintim, Miță, că trebuie să-l cronometrăm. Pentru cine tranzitează mult Austria și ajunge pe Acilișa, hai să vă arăt, dragii mei, vă las și în descriere linkul cu locația asta. Aici suntem la McDonald's Lustdorf, văd că se numește. Eu la mine în telefon pe Maps am salvat această locație. Deci, repet, o să vă dau din nou datele exacte în descriere, vă las locația asta. Până aici avem 5 ore în cap, este ora 4:30, că da, avem 5, că am plecat la 11:30. Ne-am mișcat senzațional de
bine, incredibil. Frate-miu, ia zi și mie, te rog frumos, ce record am mai bătut noi din nou pe vlogul ăsta, că mai recorduri avem vlogul ăsta. Cu cât am făcut, câți kilometri am făcut un plin acum? 100 de litri? 570 de kilometri. 570, aproape 600 de kilometri făcuți cu un plin, cu V8 ăsta 4.8. Asta e ceva rar. Dar cum vă explicați voi că muștele astea sunt cam din Românica, așa? Pentru că eu nu înțeleg ce fac ungurii și austrieci ăștia. Aici nu se umple parbrizul atât de mult. Ah, da, și trebuie să mai cumpărăm lichid de parbriz, bineînțeles, pentru că aproape l-am terminat. Deci suntem la a doua pungă de 4 litri pe care o vom cumpăra să o băgăm la noastră. Și până acasă mai avem undeva la 3 ore și jumătate până la München. După ce alimentăm, mergem peste drumul aceea să ne satisfacem și noi burtica, că n-am mâncat nimic de azi dimineață. Și mai avem o premieră. Nici o oprire de când am plecat de la cenat. Nimic. Deci cu ăsta e jale. Cu ăsta dacă te oprești, te înjură te alea. Și am zis să-i fac pe plac, nu ne-am oprit deloc. Hai, Mițone al nostru, să-i dăm de mâncare la fetițe. Wallo, e bine, e bine. Urlă după foame. Și luăm căpăcelul. Mițone, te rog, fă-mi plăcerea și bagă-o pe aia premium, cum știi tu. Dar fii atent, stai să ne dăm drumul. Scoți cronometru, bagă-o acolo. Așa. Și să vedem cât durează. E dat play? E dat play, auzi-mă și pe mine, e dat play. A apăsat, e apăsată. Merge. Hai că-s curios. Tu cât zici că ar fi? Cât ar dura? 3 minute, 4. Bă, las. Eu zic că vreo două jumate, așa. Bă, da, bate vântul, mă. Deci suntem la 50 de litri și avem 1 minut 30, 40. Aha, merge. Cred că a avut dreptate al nostru cu alea 3 minute. S-a dus mai bine ca mine la 2 jumate, ia. Și am dat rec de acum ca să nu pierdem ceva. Se duce, bag aici cronometru să-l vadă ai noștri. Merge, cât avem? Aproape 3 minute, ia. Bine. Deci 2 minute 50. A știut ăsta, mă, s-a dus mai mult decât a zis el. Deci spre el. Eu am zis 2 jumate, el a zis 3. Deci aproape 3 minute stați aici, lângă mașină, ca să așteptați să facă plinul. Scuturo, fi român adevărat, așa, până la ultima picătură. Acum revenim la calculele noastre, băgăm acolo 185 de euro, îi punem la socoteală, deci 95 de litri mai departe, ca să știm să facem la final matematica aia puternică, cu câți litri și câți bani ne-a costat acest drum. Stați până la final că facem socotelele alea adevărate. Și gata, am plătit și plinul, am cumpărat una de asta mică de 3 litri, exact cum v-am zis, și mai punem la socoteală pentru punguța asta încă 10 euro, că s-au făcut 10 euro în plus acolo, deci avem 195 de euro pe această oprire, așa, la mișto. Ne-am băgat și în parcare la Mac între timp, terminalul nostru aceea de completat lichidul și mergem să halim Japonia. Ne-am băgat la masă, băieții mei. Evident și masa asta puternică o punem la calcul, pentru că așa este corect când pleci undeva, nu? Pe lângă motorină, benzină, lichid de parbriz, ce mai puneți voi pe acolo, adbluri, trebuie să socotim și mâncarea și nici mai puțin, nici mai mult. Aici avem 30 de euroi, da? Să nu ziceți că umblăm cu vrăjeala, îi punem și pe aia la calcul. Ce am comandat noi pe aici e ceva puternic, 20 de McNuggets, un dublu cheese, ce mai avem pe aici? Cartofi și de-ăștia, nu știu care vă plac vouă mai mult, dar eu sunt fier pe ăștia așa mai clasici. Dar fiți atenți aici, dintre toate astea de pe aici, da, au băgat ăștia la șervețele, dar e bine că măcar nu dau de la ei cum ar veni, că în România nici șervețele nu-ți dă, că dă de la măsă și de la tasul. Dar dintre toate, unde-i mă ăsta? Filet of fish dublu. Bă, descrieți la comentarii, vă rog eu frumos, bengoșii mei, care sunt fiert pe filet of fish și mai ales ăsta dublu. Deci în România, din ce știu eu, nu există ăsta dublu. Doar pe Austria am mâncat, deja am plouă în gură și nu mai pot să vorbesc. Iau o gură de față cu voi acum. Mamă. Sunt fier pe el. Halim și noi frumos, 30 de euro acolo, cum am zis, puneți la socoteala mai departe. Terminăm cu masa asta și ne revedem de pe drum. Bengoșii mei, update, ora 20, aproape fără 7 minute, după cum puteți vedea. Am intrat la Germania aici cu frățiorul meu, care săracul l-au traumatizat indivizi austrieci. Ia zi, cum a fost pe Austria? Zi, nu mai știu. Nu mai vreau. Zburăm dacă e peste Austria și după aceea ne oprim pe Germania. Nu mai poate iar de talpa. Băi!
Nu mai poate arde talpa, bă. Vezi că ești în Germania, dar știi că ești pe limită 200 aici și ți-ai avut 160? Un flac. Încă n-ai intrat pe autostradă. Dacă nu-i poliție, nu sunt reguli. Scurg pe 2. Da, tu și ea din Afganistan. Ăia mai zic așa pe TikTok. Și acum pregătiți în tip autostradă, flapsurile, să-i dai rafale, este? Nu, noi mergem exemplar, cât e limita. E limita de 100 de km la oră, cu 100 de km la oră mergem. 100 de km la oră cu spatele, cu ce? Aș de în gură că am auzit că vrei să o bagi în limod. Să nu dăm exemplu de un comportament agresiv. O, mițone, băi! De unde te-am luat? Bengoșii noștri așteptăm să intrăm pe autostradă ca să luăm reacție la al nostru. Ideea e că vă zic că de acum îl arde talpa, nu mai poate, s-a scărpinat în talpă, îl mănâncă, s-a dat cu alifiere, am oprit pe dreapta, dă-i cu de-alea bătrânești, să vedeți ce urmează. Încă 3,4 km și intrăm pe 94 pe autostradă. Ăsta se pregătește, a făcut încălzirea, a mai făcut 2-3 depășiri, era să ia un pom în brațe. Era stâlpă ăla, dar nu. Era stâlpă. Nu te băga, nu vorbi că stai pe locul din dreapta, că se vede total altfel. Al nostru oricum e ex-car vertical, dar nu că folosește el să cumpere mașini. Car vertical pentru mașinile lui să vadă dacă apar după ce le bubuie. Deci folosiți codul MICEA20. Folosiți MICEA20 ca să fii siguri că luați ultimele janghini. Mița al nostru le face mai ceva ca taxiurile alea pe Germania. 200 de metri, bengoșii mei. A apăsat deja pe Sport Plus. Mașina se lasă acum jos pe burtă și al nostru se pregătește de decolare. Here Captain Benga speaking with the pilot, altitude 3500-700 and we will turn on rocket mode. Vrei să fac Nu mai poate, uitați cum ține mâinile pe volan, nu mai poate, fiert. Stai bă un pic, bă, lasă pe oamenii ăștia, bă, să se acomodeze și aude, deja l-a dat pe ăsta la o parte, nu mai poate. Ia, bălău. Dar vezi că nu ești pe fără limită. Păi nu văd limită. Ai intrat pe șantier aici, vezi, da? Păi da, și limita unde? Ai intrat direct pe astea, pe bauștele. Mai zici ceva? Că ai zis că scap fără limită. Ai zis că scap de austrieci. Ce te-a freierit? Stai cu minte, mițone. Ia, conductul. Ia. Aici cred că e bine, aici cred că e bine deja, da. Ce cercul ăla cu alb și 3 dungi? Nu știu. Vezi să n-apar tu cu dungi. Să nu te îmbraci tu în dungi. Ai grijă pe la nemții ăștia. Și a plecat, uitați aici vitezometru, nu știu dacă se vede, dar are 200. Acum 220, 230, 240, a ajuns și la 250, 260. Deci al nostru și-a revenit, e fericit acum. Merge și el cu 200 așa la mișto. Lejer de vară. Lejer de vară, ia uite, cu o mână merge cu 200. O mână la cap, una pe volan, doar la patine. Ai vrut să dai bordul, a? Da. Ai noștri, așadar, suntem intrați pe Germania, am intrat pe la Branau am Inn, știți foarte bine că pe acolo circulăm mereu. Zice mașinuța noastră, Waze-ul nostru, CarPlay-ul nostru, 55 de minute până la München. Și Zbengoșii 20:50 este ora, așadar 9 fără 10 minute, München, Germania. Am ajuns acasă, ai mei. Priviți cât de frumos este în acest oraș, vara mai ales. Orașul oricum mi se pare superb în sine, dar vara parcă îmi trece orice limite. Deci chiar insist, dacă ajungeți prin acest oraș, să-mi dați de veste să vă arăt câteva locuri extraordinar de frumoase. Hai să vă arăt așa câteva străduțe cam cum este pe aici. Foarte multă liniște, mult de verde, foarte multă ordine și în special ce îmi place cel mai mult e că orașul este foarte, foarte aerisit. Deci nu o să vedeți blog lângă blog, lângă blog, lângă blog și înghesuiala aia bucureșteană sau în fine tipic românească. Și ce îmi place cel mai mult la orășelul ăsta este că oriunde te duci, în orice parte a lui este așa. Nu ca la noi, de exemplu, eu vorbesc acum de București, trebuie să te duci neapărat pe Primăverii sau pe Nordului sau nu știu unde, în ce cartiere, de astea de șmecherași, de oameni super bogați, ca să fie ordine și curățenie și frumos. Aici cam peste tot este la fel pentru că așa e München. Încă un alt bulevard, uitați câți bicicliști sunt pe stradă, dar bine, vara aici e nebunie cu bicicliștii. Da, zbengoșii mei, așadar cam așa arată orășelul ăsta, capitala Bavariei. Este o destinație
destinație pe care trebuie neapărat măcar o dată în viață să o vizitați. Și am făcut-o și pe asta Zbengoșii. Este, cred că, încă o premieră. Ajungem înainte să se lase întunericul. Nu știu dacă pe vreo plecare, pe vreo venire am făcut outro după drumul ăsta încă pe zi. Deci înseamnă să fie și vară. Da, e ora 8, încă soarele e pe cer. Ora 8 în Germania, ora 9 pe România. Să fim corect. E ceva jale, mai ceva ca în România. Ai văzut? Ăștia când dau semnal, zici că e cu salvarea, zici că e cu smurdul, zici că are girofar. Când a dat semnal, s-a băgat în fața ta, nu se mai uită nimic. Corect, dar măcar banda a doua, bara a treia, depinde, chiar e liberă, adică nu ca în România, dacă vrei să mergi cu viteză, ai banda ocupată, că merge unul cu 100 km la oră și n-are chef să se dea din fața ta. Da, asta se numește educație rutieră. Corect. Care la noi în România lipsește cu prisosință, toți frustrații, toată lumea se expune de fapt frustrările pe șosea, să zic așa, de cel mai multe ori asta se întâmplă. Vine ăla cu Porsche și să mă dă la o parte, stai acolo, bă, ce crezi că ești becher tu? Până nu-i dai niște flash-uri să iluminezi viața, nu înțelege să dea la o parte, da. Așa e, mei, fiți atenți, acum că începem calculele alea puternice, alea predau ștafeta și bineînțeles pentru că sunt foarte multe date, le avem scrise pe telefon și fiți atenți, bengoșii mei, cum stăm de data asta. Și începem cu litri consumați. Am avut prima alimentare la Călimănești, acolo la OMV, după aia la Sfânt Nicolau, după care mai departe, ultima alimentare am avut-o în Austria, acolo lângă autostradă la Mec, la Mecul Zbengos. În total, tot ce am alimentat însumează 262 de litri, așadar ne învârtim aproape de 3 rezervoare plinuțe, așadar 2236 de lei, pune și noi 2240 de lei, adică 447 de euro, rotund 450 de euro ne-a costat combustibilul până aici. Și după care socoteala la timp, deci ieri București până la Sfânt Nicolau 6 ore jumate, am mers blană și nici astăzi nu putem să spunem că asta rău, am făcut 9 ore jumătate, am plecat la 11 jumate și acum aici, ora locală, a fost ora 8, dar noi o socotim tot pe România, ora 21, așadar avem 9 ore jumate până la ora 21 ca să facem calcul corect, 9 ore jumate cu 6 ore jumate, ducem la 16 ore. Dar știți care e beleaua? Nu sunt chiar mândru de 16 ore, am crezut că ne învârtim pe la 14-15, dar beleaua mare a fost că noi acolo la Mecul Zbengos ne-am oprit și am stat o oră jumate, deci până am alimentat, până am mâncat, până ne-am frichinit, până am filmat, o oră jumate am stat acolo, nu-mi vine să cred. Aia ne-a tras foarte mult în jos, dar dacă e să scădem din aceste 16 ore, ne ducem la 14 ore jumate, care eu zic că e tancul tancului, având în vedere ultima venire în Românica, care a fost, dacă nu mă înșel, uitați-vă pe vlog, 18 ore am făcut cu Șerban, cred că pe acolo. Și atenție, ne-am dus la Măciuca, nu la București. Rog pe Brănii în secunda asta să-mi pună și mie aici toate cheltuielile, cu tot ce am cheltuit noi pe drum, însumând încă o dată benzina pe care am cheltuit-o, cazarea, mâncarea, toate cheltuielile, tot ce am zis noi aici pe vlog și a vedeți suma asta finală. Din aproximările mele, eu zic că pe lângă ăștia 450, nu știu cât să mai pun în plus, să zicem cu totul groso mod așa, 600 de euro în 2 persoane. V-am zis, n-am mai luat filmările la rând să văd exact toate cheltuielile, le-ați văzut adineauri că le-a pus Brănii aici și le-ați avut. După capul meu așa aproximativ, spre 600 de euro cred că se duc toate însumate. Eu zic că nu este rău să te învârți în jur de 550-600 de euro în 2 persoane, merge, ne-am și distrat, am făcut și vlogul pentru voi zbengoșii noștri, dar evident cu avionul ești mai bine și la bani și la timp. Așadar, zbengoșii mei, vă mulțumesc din suflet că ați fost aici alături de mine și la puternica asta venire înapoi pe Germania, vlogurile voastre favorite cu drumurile astea dintre astea 2 țări. Mă dau în partea asta ca să pot să-l salut și pe al nostru. Țiorul meu, mulțumesc din suflet. Mulțumesc. Ai venit cu mine, m-ai ajutat, ai fost lângă mine și la drumul ăsta, să-ți dea Dumnezeu sănătate. Rămâneți pe canal, aproape de fratele vostru, Zbenga, ca să vedeți următorul Zbenga mobil. Opa, știi tu ceva, nu știu eu. Șmecher, frumos, mai ceva și mult mai puternic și să-l ajutăm să evolueze alături de noi. Doamne, să fim cu el peste tot, oriunde pleacă și oriunde va fi, în această țară frumoasă și vă așteaptă cu brațele deschise aici în München. E un oraș foarte frumos, liniștit, cu niște culori foarte, foarte frumoase. Frățiorul meu, dacă tu abia ai ajuns și deja spui lucrurile astea ai noștri, clar trebuie să ajungă și aici. Zbengoșilor, vă mulțumesc din suflet că ați fost aici până la capăt pe acest vlog. Nu uitați de like, de subscribe, toate alea le știți voi, poezia cea de toate zilele. Fiți fericiți! Bucurați-vă de viață! Știe, măi, știe că una e și e frumoasă! V-am pupat, zbengoșii mei! Să revedem sănătoși!